Care trag? Dăm HP și Mitru. Gata, s-a luat. Uite pe Shy Guy. Shy Guy! Cum arăt? Nu, rămâneți afară ca max, dar mă omorâți pe mine. Bă, dar vedeți că dacă mă adoptați pe mine, vin la pachet cu Batoza. Vin la pachet cu Batoza, bă. Treceți un pic, treceți un pic. Bă, băgați-mă și pe mine la adoptare, bă. Bine, dar vezi că trebuie să te învățăm regulile, să fii cu mine, să le zic, ok? Vreau și eu să fiu adoptat, mă rog. Băgați-l bă și pe el. Vreau și eu să fiu adoptat. Băgați-vă și Dar pe el faceți-l câine pe el. Quantume, bagă-mă și pe mine aici, bă, Sherlock, bagă-mă și pe mine. Fă-l câine de la Sherlock, fă-l-au. Bă, acum avem stocul de vândut copii full, avem 3 copii din 3. Bă, dar eu am o armă în inventar, tu? Dă screenshot, vreau să văd cum arăt. Dă screenshot. Dă screenshot, mă, vreau să văd cum arăt. Hai un pic ca să vorbesc și Bagă-mă și ca pe mine, hai, bagă-mă acolo, Sherlock. bagă-l ca ăsta, ca arăți normal, mă, Batoza aia, știi cum arăt. Băieți, ne pare rău că n-am făcut intro, suntem aici cu LOL, pe SCP România, facem troll. Da, bă, da. Iată pe contul, iată pe contul. Mamă, ăsta îl dă la musculos, bă, el. Dă-mi un copil. Da, ți-l dăm pe Quantum, pe Moca. Dă-mi-l pe Quantum, dă-mi-l pe Quantum. Dă-mi-l pe Quantum. Mică, bă, Dă-mi-l pe Quantum. Da, vezi că vine și cu un janitor, că el lucrează aici, dă cu mă, pe 50 de bani luna. Faceți-mă câine, Sherlock, bagă-mă la adopție, te rog. Bagă-mă pe adopție sau pe mine. Dacă vreți să intri la adopție, trebuie să-ți vii sufletul la noi, la satana. Câinele nu-i bun. Auzi că e un hot dog. Vezi că te mușcă ăsta câinele. Auzi că e un hot dog. Tu ești că e Slenderman, direct. Ce sunt eu, mă? Ai Felic. Ce sunt eu, mă? Ce sunt eu, mă? Ia mai zi, mă, data, mă! Ce sunt eu, mă? Mă, what? Ce sunt eu, mă? Ia bagă-ți, mă, mâinile. Uite-te la Quantum, uite-te la Quantum. Bă, Ce sunt eu, mă? Ia mai zi, mă, data, mă, ce sunt eu, mă? Ce e tare? a aruncat Quantum bina. Am murit, eu am murit. Unu, bă, vedeți că a murit LOL, bă! A murit un copil. Eu am murit. Ai murit și tu. Mori copiii, bă. Am murit copil. O ne omoră Buba. Pentru asta Buba te dau în adopție, Buba, te dau în adopție. Bă, ai început filmarea sau nu? Da? Bă, dați report la Darius, care e zero viață. Deci ai început filmarea? Da, mă! Să-mi spui dacă te spune despre. Eu... Ok, aici, Urmează Bă, pe... eu bine să spui Ce loc cât dă pe Buba spre adopție, mor. A murit Buba. Da, a murit pe Buba. Pe mine mă Na, a. Ce ești? cadet. Eu sunt cadet. Bă, ce? Ca de obicei. Bă, da, chiar, deci chiar nu, băieți, ne pare rău. Da, What? M-a făcut de băi. Cantor, deci nu mai țin un cantor. Cum a murit Quantum. Ai văzut cum s-a văzut cantorul? Doar la cantor. Yeah, sunt un copil. Poate Pe ai mine să m-a fac făcut mine. copil. E Shy Guy. Mircea, suntem doi copii. Zici să mă bage și pe mine, copil. Da, bă, băgați și pe ăsta. M-a băgat deja. Bă, Sherlock, bă, și pe Shooter. Yay! Iar sunt copil. Care a dat mingea din nou? Ai, cap. Iar murim. Bagă-ne din nou dacă murim. Bagă-ne din nou dacă murim, te rog. Am murit. Asta zic și eu. Mamă. Asta e hacker. Nu mă vine... Bă, dar E nu, că hacker. nu merge normal, da viară aici. Buba. Nu mai da. Mă, da să... Bă, dar nu mai da mă bine, pilă, Buba. Buba, e... Bă, Sherlock. aveam 3 copii la adopție. Am furat cardii de lui Trent. Am armă, sunt periculos. Doi mai multe arme. Noi avem mai multe arme azi. Logi. Eu vreau Cineva să să-și Shy Guy bată capul. de adopție. Mamă, dacă mă face Shy Guy. Ah! A dat cineva în mine. Așa, băieți, are Bă, vine să zic ceva. Stați, bă, ce faceți aici, băi?
Au dat pe mine, nene. Ne jucăm și noi, domnul. Ne jucăm. Dau damage la Marfo, dau damage la Marfo. Ne jucăm și noi cu Bă, piu-piu. cine este geama? Nu-i fain. Ne jucăm cu piu-piu. Bravo. Pe mine să mă faci shy guy, fă-mă shy guy pe mine, fă-mă shy guy mic. Fă-mă și pe mine. Sau ba nu, fă-mă altceva, gen doctor. Bă, hai să ne întrebăm dacă ne dă no clip. Nu, Întreabă dacă ne dă no clip. Întreabă tu. Bă, ne dai no... Ce A făcut doctor pe mine. Ei sunt un Ce? doctor. Aaaa! Cine? Cine a spus? Cine a spus? Și că ești doctor. Bă, care bă, știu care se dea prietenii mei, mă? Care se dea prietenii mei? Ce se întâmplă acum? Quantum e Slender, Quantum, fă-mă câine. Fă-mă câine, te rog. Fă-mă câine. Bă, noi suntem copii de adopție aici, Câinetic. bă! Câinetic. Hai, bă! M-am băgat așa la pulău, mă adopt. Mă faci câine gentic. Dă drum, bă! A venit și aici. A venit și aici. Bă, n-aveți voie să mă râți, băieți, că aici e magazin. Voi doi vreți să adopțiem? Eu și eu la adopție. Care? Cum? Bagă-mă la adopție. Băgați-vă mâinile prin geam, băgați-vă mâinile prin geam. Să mor. Bă, vezi că să mor. Or, Timor, Nu te chilu. Amanea melodia aia, bă. bă, care pune mai? Care pune mai? Nu e? Or, Timor, oprește și tu, orhedul. La New Super Bowl. Or, Timor, or, Timor, opriți și voi, Niucu, oprește și Niucu. Pe că am găsit eu. Mă, omoară-mă și fă-mă zombie. Nu. Mai bine plecăm. Bă, mai bine oprim Niucu. Uite ce drăguță, e ca și o figurină. Uite. Nu merge să-l omor. Dezactivați Niucu, ei. Deci, ziceți ce vreți să adoptați, haide, repede, acum, pe rând. Uite-te ca și la paturoși. Da, e prea gras. Acum ești mic și gras. Mic și gras. Mic și gras. Ce avem, bă, bă? Voi nu vedeți cât de Bă, mic e ăsta, voi nu vedeți că e ca Bă, da, un fel de puș. eu. Uite-te pe ăla, să vezi cum arăți tu. Eu ca câine. Mamă. Ghimi de câine. Vrei să vezi cum te omor? Am aflat de ce e un doctor. Nu, te rog. Uite câinele. Adopții, băieți. Bă, ce Mamă. bă, sărpălău! Tati, mă. Aici sărpălău direct! Vreau eu câinele. Ce mică! A venit unul cu micro. E unul cu micro. Câinele nu-ți băga botul din geam să mori. Câinele... Ăia se bagă mă și pe mine la bătaie, bagă-mă și pe mine la bătaie să mor. Dragă mine când ești. Păi da, au, sunteți safe zone. Mamă, uite-te la câine. Vezi cum arată câinele? Ma, să mă lase în piept. Sunt două de în piept, bă, tu știi? Iau, Mamă, cum arată câinele. să frălau! Vreți câine să pun copii? Bă, fă-l mă înapoi, să fie. Uite pulerii. Cum arăt? Ești mic și zici că te-a scuipat câinele pe geam. Că te-a scuipat câinele. Uite la câine. Te-a mâncat câinele, te-a vomat și te-a scuipat. Bă, de mine râd ăștia? Bă, Sherlock. Fă-mă Peanut, dă gen foarte mare. Bă, sunt tic. Peanut, Ziceți, bă, moară câinele. ziceți, bă, ce vreți să adoptați aici. Ziceți repede. Și să moară în 3. A, de la bine. Ce vrei, bă, și ai gai de aici. Dacă nu vrei să cumperi nimica, pleacă atunci. Mamă. Cum arăt acum? Hai, vezi că e acolo. Bă, da, eu sunt gras. Destul. Cine? Tu? Nu, tu ești mic și prost. Cam așa arăt. Și eu am picioarele întregi. Ce? Ești mic și gras, mai pe scurt.
Și eu la fel. Asta e broască, că avem nevoie de broască. Eu te avem o broască. Care-i câinele? Mă moară. Wow, broasca, bă! Da. Da, Darius, ok. Da. De adopție. Bă! Oh my god, băi. L-am omorât pe unul. Au murit. Nu, da. Tu poți face chestii și să mă pui acolo, te rog. De la Omorât pe unul, Brinușe, bă! Nu poate readoptat. Bagă-mă înapoi, Quantum. Bagă-mă înapoi, Quantum. Pentru îți vin sufletul la satana și te băgăm înapoi. Dai sufletul la satana și te băgăm înapoi. Zi-te repede, satana. Broască! Iată peleri, ce frumos e. Ține capul prin ușă să vedem. Cine are mai Fugiți, fugiți. Dă ăla cu mai tău, că prost. Timur. Nu pot să Care te-a jucat înapoi? Poți să mă mori, poți să mă mori. Poți să mă mori. Vreau și eu. E, vrei să mori, ce vrei? Au, te Ia, fac hai prost. broască, Jean. Deci că au dat grenada, ai grijă. Hai că se duce cu două. Ce e, bă? Hai că... Or, Timur. Îl n-au ce faceți, mă. Bă, de unde-i buba cu... Unde-i buba cu bagheticul? Or, Timur. Sherlock. Nu Sherlock. Sherlock. A intrat Andreea Esca pe server, bă. Yes, Poți să mă faci peanut, dar gen foarte tic. yes, one day. Zici că-i păianjen. Unde-i păianjenul? Unde-i păianjenul? A, să dăm restart pentru event, dar normal. A murit, mai omorât. Fă-mă zombie, fă-mă zombie, fă-mă zombie. Fă-te și tu, fă-te și tu. Bagă-te la adopție, Stai Pink. să fac zombie. Bagă-te la aici, la adopție cu noi. Cum arăți? Cum arăți? Uite-te la mine, vreau să mă... Normal. Tic te fac ăștia. Bă, te-au făcut ăștia mari, și gras! Bă, bă, șapolan de asta repede! Uite, șapolan pe masă, să-l vezi? Uite-ți șapolan pe masă! Încoace la adopție. Bă, dă-te păleri, uite, și te lași șapolanul ăla după masă! Bă, vrei să fii Facem la adoptat? glucantum, hai să-i facem la glucantum! Ești cu noi, mică câini. Îl atacă-l în continuu! Îi zic că doctorul să zică să te bagi așa de guție. Pe tine aici, adopție. Scoate-mă și pe mine afară, că vrea boia că o să se mai adopte! Ce mică e acolo? Mamă, dar plâng copiii ăștia pe afară! Bă, dar eu vreau... Băieți, Hai mă, trebuie să fugiți! facem eventul. Aici cu tine. Stai că se bun. Bă, dacă Uite la Andreea A, Esca. băieții, noi am dat drumul la episod ca să vă dați seama că noi nu v-am spus, m-am episod, bine, Eu acolo, sunt viața. tine. Ce ați făcut? Ce m-ați făcut, mă? Bă, dați, băi, spănărul, mă omor pe mine. Ce-au făcut mă asta? A, stai mă. A, începe Bă, dar e filmarea. unul Când care se- se mă duce, vezi? Bă, să încep filmarea. Când gen... Știi tu, când Păi bine. ai atunci... Ok, încep atunci, filmul. la revedere, băieții.